Salutare tuturor, eu sunt Vladi, iar astăzi am venit în aerodromul din Strejnicul. Astăzi o să vedem acrobații, o să vedem mașini, o să ne distrăm foarte mult azi. Puneți un like, un subscribe și hai să mergem! Am ajuns în secția de motociclete și uitați-vă din prima ce motocicletă am găsit aici. I-am pus asta pentru că are 3 roți. Și uite ce furcă lungă are. Ia uitați-vă ce motocicletă cu ataș am găsit aici și uitați-vă ce ursuleț are în față. Îl ia și pe el la plimbare acum. Eu o să merg la plimbare, papa. Am ajuns la secțiunea de mașini și începem în forță cu un Ford Mustang aici. Un Ford Mustang roșu și putem să-i vedem aici motoarele, toate chestiile. Un sigla frumos. Care. Mașina asta este o mașină decapotabilă retro. Se numește Buick. Spate ce stopuri interesante are și această formă foarte ciudată. Puteți să vedeți culorile și hai să vedem cum e în interior. Ce mașină avem aici este Cadillac. Ca în Formula 1 este o mașină retro din America. Ce culori tare are! Și fața este foarte interesantă. Această formă care este un pic ciudată din părerea mea. Hai să vedem în spate acum. Ia uitați-vă ce ușă. Și uitați-vă ce spate are, ce stopuri interesante. Tuturor celor prezenți astăzi aici la avioane și motoare. Urmează un eveniment și o culoare foarte, foarte frumoasă. Și cam atât a fost cu motociclete și mașinile. Hai să mergem la avioane acum. Haideți cu mine. Și decolarea. Tras de manșă și looping. Formație etajată. Ian Postolache și Dan Conderman, tras de manșă. Răsucesc. Tras de manșă iar.
conturează ceva. O inimă. Inima iatorilor acrobați la Streșnic Air Show 2026. Iubirea pentru public, iubirea pentru aviație, iubirea pentru înaintași, pentru colegi, pentru toți care le-au fost călăuze în această viață. Doamnelor și domnilor, haideți să aplaudăm încă o dată. Antonov 2! Hai și într-un de la Ansbura. Pe Adrian Prisecaru și Mihnea Cazarcoșia. Viteza crește și poate suma sarcini. Pentru verticală. Ajunge pe spate. 45 de grade, coborâre. Sarcina negativă. Împinge. Minus 3 pentru verticală. Sfert pe dreapta. Rămâne solo la verticală aerodromului. Șoimi, diamant. Teo, verticală declanșată. Fox of Romania, prima trecere la Streșnic Air Show 2026. Uite, uite. Miraj peste un minut. Acesta, doamnelor și domnilor, este sunetul Hawks of Romania. Hawks of Romania. În formație, George Rotaru, Otilo Gavă, Vali Gaval, iar în jurul lor învârtindu-se Teo Munteanu și Andreea Bănesaru. Doamnelor și domnilor, haideți să aplaudăm Hawks of Romania! Serie de tenouri rapide. Miraj peste omăr pentru a rămâne aproape de noi. Lansează din nou înălțimea, o dă pe viteză, care transformă în 3 sferturi de torou, oprește la lansează. Trag de manșă deasupra sarcini, plus 3G. Ajung pe spate, moment de respiro. Se calibrează, își iau direcția și continuă cu trasul de manșă pentru a completa un looping la 45 de grade față de altă demonstrație. Fără pauză, continuă în următoarea figură. Trag, verticală, pe spate. 45 de grade în coborâre și un tonou lent, semitonou în formație. Jumătate de 8 cu bani. Viraj peste umăr. Se apropie din nou din partea stângă, lansează Tomaș Domor, Hawks of Romania, Șoimii României. Dansează 4 piloți la jumătate de metru fiecare la verticala Streșnic Air Show. Bine, am suit și într-un avion, acum o să ne decolăm. Ciun. În avion. Tare. Cum e? Șoimii intră la verticală. Looping cu schimbare de direcție. Haideți să aplaudăm pe Hawks of Romania! Haideți să
București, Antonov. Cam acesta a fost videoclipul. Aici am avut parte de acrobații, motociclete și mașini. Mie mi-a plăcut aici. Sper că și vouă v-a plăcut. Dați un like, un subscribe și ne vedem la următorul video.